Sunt Alex și bine v-am găsit la un episod pe canal. De data aceasta o să reacționez la Denis și nu să mai reacționez la Ții. Ce e asta? O să vedeți voi aici. O să pun pauză puțin. Gata. Sper că acum o să nu dea ăla. Atât. Nu. Și bine au găsit la un nou video. Astăzi, din fericire, filmăm de pe altă cameră și filmăm 4K în sfârșit. Omoare alt cadru decât la cu Siri. Trebuie să dăm. Așa că de astăzi majoritatea clipurilor probabil vor fi 4K. Înainte filmam cu această cameră un Canon 700D care, sincer, chiar și-a făcut treaba și cam așa se vede cu. Se vede cam rău. Se vede cam rău, fără focus aparent. Fără focus. Bun, hai să-i dăm drumul. Nu voi renunța la el pentru că o să fie a doua cameră, o cameră de rezervă, cam așa, care, sincer, chiar și-a făcut treaba și cam așa se vede cu Canonul ăsta. Nu voi renunța la el pentru că o să fie a doua cameră, o cameră de rezervă, cam așa arată camera asta, o cameră frumos, un Sony, așa, și după cum vedeți acolo este ora 3 dimineața. După cum am văzut. Bă, ce ceas are nebunul! Eu cred că el e în București, dar are ceasuri de-astea. În formă de piramidă. Asta e. Astăzi ne vom juca Among Us la ora 3 dimineața. Titlul vă spune să nu faceți chestia asta pentru că e destul de periculos, adică am înțeles că se întâmplă lucruri destul de nasoale la ora 3 dimineața jucând după Among Us. Așa că, da, bine, se întâmplă lucruri mai ciudate la ora 3 dimineața jucând după orice alt joc, așa că dacă vreți să mai încercăm să ne jucăm alte jocuri la ora 3 dimineața, nu uitați să scrieți în secțiunea de comentarii, să lăsați un like la acest video. Acestea fiind spuse, hai să vedem și cum am cumpărat și eu ieri și am jucat un pic să vedem cum să ne jucăm, dar înainte nu uitați să apăsați pe acel buton de subscribe și să nu uitați să rupeți butonul ăla de like pentru că, da, trebuie să rupeți butonul ăla de like, nu știu de ce. Deci parcă dacă rupeți butonul ăla de like, parcă, nu știu, post și eu mai des, nu știu, deci dacă văd și acolo mai multe like-uri, parcă vine să postez, știi? Dar nu mai niciun like. Haideți să intrăm să ne jucăm, îi dăm aici și pe online. Și avem deja numele, mi-am pus numele Visi. O să dăm pe public find the game. Hai că pune pauză până intre și asta până urmează ceva clip. Apropo, să vă las și vouă titlul în comentarii și hai să reacționăm astăzi. Hai să reacționăm în continuare. Putem să dăm pe 8 din 10. Already started, ok. Send le... Shit! Deschide repede. Așa, tata. Fugi, tata. Ăla era ciudat. Ăla a venit după mine. Sesen, vine după mine, băiat? Ce? Hai să vedem. Mi se pare ciudat. Să știți în ce cea. Da. Da, e ajutul meu. Băi, deci, de jur, nu pot să înțeleg ce este acolo. Deci, efectiv, s-a stins tot. Eu nu pot să înțeleg ce se întâmplă. Deci, Nu s-a stins, s-a stins. Ce să prin becul ești?
Stai și vedi. Uitați, știi? Deci efectiv oamenii ăștia mi-au stins. Deci uitați-vă, era stins efectiv și ăsta, what? Da, pe aici. Și pe aici. Ok, și acum merge. S-a prins și logo. What? What? What the fuck e aici? You need to guess who was the impostor. Ok, cum o să reușesc eu să ghicesc cine a fost impostorul? Nu pot să înțeleg. Fuck. Dar nu dai ceva indicii. Ok, acum ar trebui să ghicim cine a fost impostorul și după cum vedeți mie calculatorul nu mai prea merge. Bun, și acum trebuie să ne gândim ce culori au fost și cine părea cel mai suspicios dintre toți. Și Pink. probabil ar trebui să aflăm Eu știu că cumva pink. cine a fost impostorul. Așa că, da, hai să vedem. Din câte știu, au fost roșu, parcă și roz au fost mai ciudați. Cred că dintre aia doi sigur era unul. Și am văzut că nimeni nu a votat roșu, așa că probabil o să spunem că era ăla pink, ăla roz, da? Deci cred că ăla și o să scriem, Și eu. nu știu, o să scriem pe spate, o să scriem pink. Scris că e pink. Și acum cred că trebuie să așteptăm să vedem. Bă, nu cred că iară s-o la curent, deci nu pot să înțeleg. What the fuck? Bă, ești prost? What? I killed you. Ce? Ce? Nu pot să... Nu înțeleg nimic. What? Era, bă, ești prost. Pe cum și... Cred că trebuie să intrăm în alt joc. Cred că ăla Am albastru. intrat în alt joc. What? What? E unul visi. What the... Ok, deci ca să înțelegeți, Nu n-are e idee. ora 4 aproape, e 3:57, eu nu sunt cu absolut nimeni pe Discord sau ceva, adică Public. puteți să vă uitați, efectiv am deschis un glasul și sunt și așa sunt deci efectiv, what? Deci e unul pe care îl cheamă exact ca și pe mine, what? Bine, o să mergem la... Sper să ghicesc de data asta, pentru că... What? Și că skip, what? Ce mă? Bă, ce se întâmplă? Iar s-o luat... Hai că nu pot să prind. Deci, sincer, e foarte ciudat ce se întâmplă. Efectiv, mi se pare foarte ciudat să se întâmple asta doar jucându-te un joc. Adică mă joc un joc la ora 3 dimineața, what the... Mă rog, 4 aproape. What? Așteptăm să se aprindă sau... Stai să nu cară pe ceva, foi, naipe, poate. Ok, ce o foaie. Să prindem... Ok, am aprins ăsta. What? We lost the first game. Deci am pierdut primul joc, practic. Join to my custom game and try to survive if you lose. Deci intră în jocul meu personalizat și încearcă să supraviețuiești. Dacă pierzi, o să te prind în real life. Deci nu știu dacă sunt, frate. În viața reală. Ok, ne-au lăsat și aici codul. Și Ne-a good lăsat luck. codul și ne-a spus good luck. Scrieți-mi în secțiunea de comentarii dacă ar trebui să accept sau nu provocarea. Mi se pare destul de creepy și destul de periculos ce se întâmplă, adică nu aș vrea să vină după mine. Zici ceva? Deci nu știu, chiar... O să vă dau titlul chiar acum. Ia dați-vă. Nu jucați Among Us la 3 dimineața. Am fost amenințat. Deci dacă mai las puțin ca să scrieți și să citiți ce este. Ok, cred că a fost destul. Eu am fost Alex și am reacționat la Denis VC la Udele.